Vă salut! Astăzi, la Autosubiectiv, am marea bucurie, că e o bucurie pentru mine, să vă prezint Mazda CX-30, o mașină despre care există tone de materiale pe internet, însă mașina despre care vorbim astăzi are motorul de 2,5 litri, mild hibrid. O să încep în principiu prin a vă spune că iubesc Mazda pentru că, dincolo de calitatea mașinii și a fabricației despre care vom vorbi ulterior, în principiu Mazda a ales să sfideze europene și ale lui Madame. Vezi, Doamne, trebuie să salvăm planeta cu motoare mici în 3 cilindri, turbo, care să scoată o putere mare și care în principiu ar trebui să micșoreze poluarea. Numai că ce să vezi, recte, eu n-am văzut un membru al Comisiei Europene care merge cu o mașinuță de genul ăsta, habar n-am, o mașină cu motor în 3 cilindri. Domniile lor merg cu mașini nemțești cu V6, V8, W12 sau ce ori mai fi, de preferat diesel. Vreau să vorbim despre mașina asta. Așadar, Mazda CX-30, o mașinuță de o clasă, să zicem, medie, care să vrea fi un crossover care avea, când a fost lansat în 2019, un motor de 2 litri, inițial cu 122 de căluți, un cuplu de vreo 205 Nm și un cu 150 de cai. Un cuplu similar, oricum nu se mai produce niciunul dintre ele. Pe fondul submotorizării, ce a zis Mazda? Hai să creștem cilindre. Așa că au luat un motor vechi, care se fabrică și se montează pe mașinile Mazda încă de prin 2011-2012, l-au adaptat normelor europene și mai mult decât atât, a luat sistemul mild hibrid, care deja era, l-au adaptat la motorul ăsta și l-au montat pe CX-30. Cert este că în momentul ăsta mașina, în configurația actuală, are 140 de cai și mi-ar plăcea să văd și un consum la el. Bun, 2.5, mild hibrid, 140 de cai, 248 sau 238 de Nm, care cuplu maxim intervine, conform cifrelor, pe undeva pe la 3300 rotații pe minut. Un șofer merge cu mașina asta așa cum merg eu acum, în aglomerație, în trafic intens, care, dacă ai un motor mic sau diesel sau cum vrei tu, îți va crea probleme pe termen lung. În momentul de față, acest motor, această mașină respectă, cum am spus mai devreme, normele Euro 6e și are o cilindre care te ajută. Motorul ăsta fiind aspirat, el nu este forțat niciodată. Este un motor de 2.5. Aspirat, injecție multipunct, 140 de cai, 238 de Nm. Cred că asta e tot ce trebuie să reținem în momentul ăsta ca șoferi de zi cu zi. Mai departe, i-au luat o cutie automată iSIN și au transformat-o și se numește Sky Active Drive. Asta este, de fapt, la bază o cutie automată de tip iSIN, recunoscute pentru fiabilitate și rezistență pe termen lung. Deci, în momentul de față, cum spuneam, Mazda asta are două chestii fantastice. Un motor mare aspirat puternic și o cutie automată fiabilă. Nu mai vorbim de cutia manuală, care este tot Sky Active Drive. Așa cum am spus, s-a vorbit despre mașina asta fantastic de mult. Am condus-o și eu încă de la început. Am făcut atunci un review scris pe mașina 9.eu, însă cred că acum este timpul să vorbim despre cea mai nemțească dintre mașinile japoneze. În principiu, când discutăm despre treaba asta, când vorbim de mașini germane, ne gândeam pe vremuri la materiale de foarte bună calitate, ne gândeam la finisaje foarte, foarte ok, iar Mazda asta livrează. Ceea ce vreau să punctez și să nu uit este că sunt un pic, hai să nu zic dezamăgit, dar mi-ar fi plăcut să am o suspensie independentă pe spate, pentru că în principiu asta te ajută la confort pe termen lung. Asta fiind o mașină cu ampatament scurt, e posibil să fie destul de puțin confortabilă pe drum, cum întâlnim foarte multe în România. În momentul în care te urci în mașină, primul lucru pe care îl vezi este bordul, care mie mi se pare că îmbină un clasic, ideea de clasic generată de grile de aerisire de aici și toată partea asta și micul display care este pentru comenzile de climatizare. În momentul în care am trecut de chestia asta, observ că bordul, în partea unde ating permanent cu mâna, unde am nevoie să ating cu mâna, este dintr-un burete, un material moale la atingere. După ce am trecut de bordul ăsta, care ne lasă și ne place, vom vedea că toate comenzile pe care le are mașina asta sunt fizice. În antiteză cu cei mai mulți dintre producători, Mazda nu îți livrează display cu touchscreen. Mazda îți livrează un joystick în partea dreaptă, evident, pe consola centrală, care este
în dreptul mâinii, astfel că poți să o manevrezi în momentul în care te obișnuiești, o manevrezi fără nicio problemă. Efectiv, e perfect. Din punctul meu de vedere, asta este un lucru minunat. Vom ajunge mai departe și la lucrurile care nu ne plac. Dar momentan, mie comenzile astea, așa cum am spus și la Mazda CX-60, îmi plac. Mi se pare că sunt făcute în așa fel încât în momentul în care te obișnuiești cu ele, nu ai nevoie să-ți ridici privirea de la drum. Asta, practic, din punctul meu de vedere, este un safety feature. Mai departe, spațiile de depozitare. Aici nu pot spune că spațiile de depozitare sunt atât de generoase pe cât mi le-aș dori de la o mașină. Mai precis, vorbesc aici despre spațiul ăsta. Sub comenzile pentru climatizare, observ că am un spațiu unde pot să-mi pun telefonul, unde am și încărcător prin inducție, ceea ce pentru mine nu e relevant. Am două cup holdere și o cotieră de dimensiuni, o cotieră cu spațiu de depozitare de dimensiuni mai mult decât generoase. Este foarte, foarte șmecher. Spații de depozitare pe uși, unde observ că pe ușile din față sunt decente, adică poți să pui un pet ca să spui cafeaua în centru și mai e spațiu să-ți mai pui un alta. În schimb, pasagerii din spate, după ce și-au pus sticla de apă, s-a cam terminat cu spațiu pentru ei, spațiu de depozitare pentru ei. Ceea ce îmi mai place la mașina asta, de fapt cu asta aș vrea să încep, dar m-am abținut cu greu pentru că las cei mai buni la final, îmi place extraordinar poziția de condus. În momentul în care m-am urcat în mașina asta, în Mazda CX-30, am simțit că mașina practic mă ia în brațe. E cumva făcută pentru șofer. Dacă începem așa, volanul are un diametru potrivit, iar comenzile sunt poziționate în așa fel încât să te ajute, nu să te încurci. După care, mai observ că tot ce este în contact cu coatele tale este din piele. Adică aici mă gândesc la mânerele de uși, mă gândesc la cotieră, inclusiv în spate mânerele de uși sunt din piele, inclusiv locul unde îți ții genunchii la mers, pentru că poate mai mergi în pantaloni scurți. Și atunci, având chestia asta, nu te rănești, dragă, pentru că tu ești protejat de mașină. Impresia generală cu mașina asta este că te ia în brațe și că te protejează. Nu pot să descriu mai bine de atât în cuvinte. Ar trebui să încerci mașina ca să-ți dai seama ce vreau să spun. Am rămas încă la scaune pentru că, deși observ că la nivelul ăsta de echipare nu am reglaj lombar, poate că la un dat mi-aș dori unul, dar în momentul de față stau cam de o oră în mașină și încă nu mă doare spatele. Susținerea laterală este pentru dimensiunile mele. Poate dacă ești mai înalt, s-ar putea să nu-ți fie chiar bine. Scaunele au o susținere laterală foarte bună. Suport lombar, probabil că o să am nevoie. E posibil ca tu, dacă ești mai înalt, să nu fii foarte fericit cu scaunele astea. Materialul din care ai făcut scaunul este pânză, la versiunea asta, evident. Am avut un material similar pe versiunea anterioară și pe modelul anterior, pe o Mazda 3, și după 3 ani de folosire, mașina aia arăta impecabil. În partea din spate, că vorbeam acolo, calitatea materialului în mod evident este similară, este aceeași, că doar Totuși, spațiul nu știu dacă este cel mai mare sau dacă nu cumva ar trebui să fi fost un pic mai mare. Tot pentru partea din spate observăm ca lucru neplăcut. Am guri de aerisire pentru climatizare, însă omul meu din spate nu are nici măcar un USB mic, nici măcar un USB, n-are nimic pentru a-și încărca și el device-urile. Aici mă duce cu gândul că ori au făcut o economie stupidă cei de la Mazda, ori e o mașină destinată condusului în oraș, în special o mașină de oraș. Dar în același timp mă gândesc, mașină de oraș cu motor de 2.5, na. Deci ăsta îl punem la lucrurile negative împreună cu ceea ce se numește în limbajul specific Piano Black. Deci m-a omorât Piano Black ăsta, care este pe întreaga consolă centrală, pe uși, pe mânerele ușilor, în anumite părți unde teoretic atingi mai puțin cu mâna, dar este ceva oribil pentru a-l menține pe el curat și nezgâriat. În mod similar, observ că și cadranul de bord, plasticul care acoperă cadranele sau, protejează cadranele de bord, este la fel, ușor de zgâriat. Eu nu pot decât să remarc faptul că plasticul ăsta încă se poartă la Mazda și mie nu-mi place. Mergem către autostrada București-Ploiești. Vă las puțin să vă delectați cu sunetul motorului. Uite pe decelerare. Ca să revin totuși, din păcate, la lucrurile care nu-mi plac. Încă un lucru care nu-mi place este faptul că mașina asta nu are suspensie independentă pe spate, sub nicio formă, în nicio echipare ai pe spate o punte rigidă. În teorie asta este un minus, dar în practică observ, cel puțin în momentul ăsta la mașina asta,
că nu e chiar sfârșitul lumii. Adică se simte destul de confortabilă la drum. Deci nu o să mai deschid, doar am marcat momentul că nu are suspensie independentă pe spate. Oarecare dilemă, oarecare problemă este antifonarea, care în principiu, sper că se aude, ia auzi. Din punct de vedere al designului exterior, eu nu-i văd nimic. Din punct de vedere al designului și concepției de interior, iarăși nu-i văd nicio problemă. În schimb, în ceea ce privește materialele folosite, am o singură mențiune. Faptul că am piano black. Mai departe, spațiul din spate pentru pasageri este un pic mai înghesuit decât mi-aș fi dorit. Ceea ce este cu adevărat deranjant este că nu există niciun USB, nicio priză, nimic pentru pasagerii din spate și mi se pare că nici în portbagaj nu găsește așa ceva. Ceea ce îmi place mie la mașina asta, pentru că tot sunt autosubiectiv, îmi place foarte mult cum e construit, cum e gândit bordul, îmi place foarte mult simplitatea lui. Apoi sunt înnebunit după motorul ăsta de 2.5, dar aici am o mențiune de făcut. Este un motor mild hybrid, dar problema noastră este alta. Impozitul pentru mașina asta în mod normal este 1300 de lei. Acum ai un discount pentru că este hibride în funcție de oraș, în jur de 90%. Problema va interveni când cei care decid taxe, recte, primăria București și cine o mai fi, decide că vrea bani. Și o să zică, băi, meștere, ce motor ai tu? 2.5. Aha, bagă 1400 de lei impozit. Sau o să zică, da, băi, ne-am gândit, taxă pe lux. Ce motor ai tu? 2500? Păi stai, boss, că trebuie să plătești. Asta în contextul în care mașina asta o poți cumpăra la 25.000 de euro. Adică, în principiu, poți să-ți cumperi Mazda CX-30 cu motor genial la preț de o altă cotoarbă cu un motor de 1 litru în 3 cilindri. Păi și ăsta e lux? Nu mă zic, pentru că mașina respectă toate normele impuse de Madame Ursula. Overall, motorul, pentru mine, este unul dintre punctele forte ale acestei mașini. Ținuta de drum, mașina trage foarte bine. Are, cumva, cutia asta are o viață proprie, are o putere proprie a ei și este foarte posibil la un moment dat să trebuiască să te obișnuiești cu ea, pentru că în momentul în care accelerezi, eu acum sunt în sport și accelerez, ea parcă are o decelerare care îmi pierde câteva secunde și atunci mi se pare că nu accelerează instantaneu. Uite, acum a schimbat, bă, îți schimbă în 6.000, frate, e demență. Și vreau să vă spun că la viteză de autostradă eu nu mai sunt așa nemulțumit, că m-am obișnuit cu ea, nu mai sunt așa nemulțumit de antifonare, pentru că e vorba de asfaltul pe care mergi cu mașina. Mașina are modelul ăsta are niște roți pe 18 inch, care sunt destul de zgomotoase, deci dacă vrei poți să-i pui 16. Deci am rezolvat-o și pe asta. Mașina e antifonată decent. Mi-ar plăcut să fie mai bine, dar nu este antifonată prost. E o antifonare decentă. Continuăm cu lucrurile care ne plac. Ergonomia. Interiorul mașinii astea este un exemplu de ergonomie, calitatea materialelor pe care le-a folosit Mazda în producerea lui și modul în care materialele astea sunt ansamblate. Am o tabletă de 10 inch, dar cu o înălțime foarte mică, în așa fel încât să nu mă deranjeze la drum, să nu-mi deranjeze privirea la drum. Toate comenzile tale pentru tabletă sunt din joystick-ul aflat la îndemână, lângă sprijinul pentru mâna ta dreaptă care acoperă cutiera. Totul este la îndemâna ta, volumul, comenzile, modurile pentru condus, pentru că are și un mod sport fiind mașină cu cutie automată, na. Din punct de vedere al scaunelor, da, cred că folosesc un cuvânt foarte mare și foarte ciudat, dar eu aș zice că este o poziție de condus și un confort dumnezeiești. Știu că e blasfemie, că orice vrei, dar este efectiv dumnezeesc. Am o susținere laterală foarte, foarte bună, o duritate a scaunului exact potrivită mie, la fel cum și modul în care mi este susținut mie
spatele este la fel potrivit staturii mele, potrivit staturii și conformației mele. Deci, practic, pentru mine mașina asta e Dumnezeu în materie de sta pe scaune. Acum, poate dacă ești mai înalt, nu o să-ți placă. Nu o să-ți placă faptul că nu reușești să... Da, cred că m-aș obișnui cu cutia asta. Așa. Dacă ești mai înalt, e posibil să nu îți placă faptul că picioarele tale s-ar putea să stea un pic în aer. Dar am observat că și pe bancheta din spate scaunele sunt la fel de confortabile, tetierele sunt poziționate exact cum trebuie, ca să nu fie nevoie să le ridici, să stai și tu confortabil, totul e ce trebuie, doar că spațiu pentru picioare, mi se pare că mașina este un pic înghesuită, lucru care e posibil să nu placă unora dintre pasagerii tăi din spate. Apropo de comenzile pentru climatizare fizice, încălzirea în volan nu este pe întreaga circumferință, lucru care nu e chiar cea mai interesantă treabă. Mi se pare că la scaune nu se încălzește tot șezutul și tot spătarul. Știu că așa era la cealaltă mașină și e posibil ca și la asta să fie la fel. Cu încălzirea, părerea mea e că după părerea mea au dat-o în bară. Portbagajul, 422 de litri, să zicem că e suficient, deși încă sunt român și îmi place să car toată casa cu mine când plec, mai ales dacă merg la un drum de 2-3 săptămâni în concediu, s-ar putea să nu-mi placă. Uite un lucru mișto, trăgătoarele pentru a economisi lichid de parbriz au niște chestii, niște conducte care sunt montate pe lamelă. Din punct de vedere al deținerii, mașina poate să fie ok atâta timp cât nu le vine ăstora vreo idee să te caroteze că ai motor de 2500 de centimetri cubi. Altfel, trebuie să plătești oricum RCA. Din punct de vedere al întreținerii, aș zice că Mazda nu are niște costuri chiar mici. Reviziile sunt acolo, în medie. Doar că ce e mișto, sau mă rog, așa zic ei, garanția este din bară în bară. 6 ani. Adică te duci la revizie și ți s-au stricat motoroașele, pentru că motoroașele de la oglinzi au fost unul dintre punctele sensibile ale mașinii astea. Ți-a schimbat motoroașele pe garanție. Am înțeles faptul că și amortizoarele, în special pe spate, ar fi o problemă la mașina asta. Se schimbă pe garanție, dar nu timp de 6 ani. Ce probleme au mai fost? Au mai fost probleme cu volanul, a cojit pielea asta de pe el, s-a stricat, schimbătorul de viteze. Dacă vă uitați cu atenție, deși nu flambează mânerele astea de la uși, parcă un pic așa scârție, mașina nu e perfect. Ar trebui să o încerci, practic, că s-ar putea să-ți placă. Cam atât despre Mazda CX-30. Vă mulțumesc pentru timpul pe care îl petreceți urmărindu-mi mie toate videourile. Da, mulțumesc frumos, toate bune!